Ți-am spus să speli hainele, de ce te miști atât de încet? Îmi pare rău, unchiule. Ce te uiți așa? Ieri n-ai mâncat nimic, sau ce? Apropie-te. Nu te mișca, ia lemnele și adu-le aici imediat. Altfel, nici măcar nu vei mânca azi acasă. Tatăl copilului. Ziua e pe sfârșite. Fudon, tu. Ține-ți gura. Dacă mai vorbești mult, tot bat câmpii cu ea. Hei! Nu l-au găsit pe Futang luând legume? Bătrâne, mai bine ai grijă de tine. Copilul ăla de mic a avut un destin amar. Când s-a născut, mama a murit. Tatăl a plecat în armată și nu s-a întors. A crescut cu mătușa și unchiul. Cine să aibă grijă de ea? Noi, familia Peng. Nici nu primim rații de la armată. Întreabă-l pe cel pe nume Wang, nu e cine știe ce. Eu, Sukin, sunt doar un prost. Armata trimite doar 15 lei pe lună. Să crească copilul. Copilul e slab, fără carne pe... Uite-l pe domnul Wang, gras și hrănit. Asta e o binecuvântare. E o povară, dar e conștiința mea. Bună, mătușa Peng! Bună, mătușa Wang! Futang, vii și tu. Și tu te-ai întors să aduni vreascuri, mătușă. Unchiul și mătușa ta n-au venit? Mătușa mea e ocupată cu un frățior nou, iar unchiul meu are grijă de ea. Eu da, dar dăhui zilnic doar. Stă acasă și bea zdra. Dacă nu lovește mătușa, e bine. Are grijă de ea. Ești așa de mic și... De ce tot comentezi? Nici nu ți-e frică să te muști de limbi. Ăsta-i Dacică, ticălosul ăla. Ticălosul ăsta l-a lăsat pe Futan să moară de foame. E pentru tine să mănânci. Mă duc să-l încălzesc. Încălzesc mai târziu? Bine. Mătușă, repede, nu te lăsa prinsă de vorbele copiilor. Vai de mine, grăbește-te. Repede. Mătușa Peng, mătușa Wang. Ei, asta a căzut pe jos, s-a murdărit. Eu nu vreau, dacă vrei, ia-o tu. Mulțumesc, mătușa Peng. Mulțumesc, mătușa Wang. Întreabă despre anii grei. Întreabă despre plantele sălbatice pe o rază de 1/2 de kilometru. Chiar și cele din comuna Fangyuan au fost luate. Unde să mai găsești ceva? Uimitor, mătușă, ce noroc avem. Hai! Mai târziu trimit acasă. Ouă bătute la abun. Hai! Astăzi. Nu se mănâncă tot, rămâne bolul de ouă. Nu te ridici de la masă. Soția fratelui mijlociu mănâncă bine, nu? Soția fratelui mai mare. Acelui mai mic, fratele mijlociu, nici nu e acasă. Dacă te spun să mănânci, mănânc. Toată lumea e bine. Soția fratelui mijlociu. Cum să lasă-i fie ei foame? Și mai ales, până la urmă, Panguen a plecat de atâția ani. De ce să mai vorbești despre ea? Cumnată, ce spui? Miros bun. E cremă de ouă. Cumnată. Ce dacă gustă o gură? A căzut pe jos. Nu-i risipă. Sănătatea ta nu-i bună. E pentru sănătatea lui și a tată. E pentru tata să se întremeze. Asta e mâncarea delicată a tată. Dar vreau să mănânc. Pofta asta te face la comă. Cumnată, ești prea încăpățânată. Nu suporți să mă vezi fericită cu Penu. Invidiez. Tată, în burtica mea e al doilea copil. Să gust și nepotului un pic de cremă de ou. Oricum. Doar o cremă de ou. Nu-i mare lucru. Astăzi, gata, fac cum vreau eu. Nu te despărți încă. Să nu mă pui să te lovesc cu boțul. Zi de zi nu faci nimic prin casă. Doar mănânci. Ce păcat. Miros bine, nu le risipești. Oprește-te acolo. Asta e pentru tatăl tău. Oprește-te acolo. Camera norocoasă. Ești aici. Am venit mai târziu acasă. Unchiul nu m-a mai lăsat să mă întorc. Pot să stau o zi la voi?
Nu. Casa noastră e mică, ca un parc, unde să dormi. Ei bine, Wen și Oihoi, ai cules lemne pentru familia Bo. Te-ai întors târziu, nu te lasă să intri. Nu e adevărat. Te-ai mutat la noi acasă. Sunt atâtea case. E deja întuneric. Trebuie să faci echipă cu ea? Așteaptă. Când se va calma unchiul, mâine, polițistul Peng Ming te va duce înapoi. Ia uite, hai, mănânc, să nu ți se facă foame noaptea și să mă trezești să gătesc. Pot să mănânc ouă, cumnată. Ți parte altora, nu? Peștele îl vreau eu, dar tu nu mă lași. Și acum îl dai unui copil de nimic. Să nu uiți că familia depinde, nu muncești, nu câștigi. N-am uitat. Eu, de câte ori am făcut mămăligă, nu te-am lăsat fără o porție de tăițe. În vremuri grele, te-am îngrijit să arăți ca nou nouț și acum ai tupeu să țipi la mine. Vrei să te plângi? Du-te, spune, fratele meu. Vreau să văd dacă îndrăznește să zică ceva. Ce să zică? Nu mai mănânci, tată. Atunci iau pe nepotul tău și plecăm să flămânzim. Ai grijă să nu fii pedepsit. Du-te la naibii. Tată, uite ce noroc a găsit ăsta, lup alb al nenorocirii. Ce privești? Mănâncă repede. Aștepți să te hrănesc, Nini? Mulțumesc? Păcătoasă, mulțumesc și eu lui mătușa Wang. Sunteți oameni buni. Ciudat. În asemenea vremuri de foame. Cum să fie posibil? Cum să facă o găină sălbatică noaptea? Tată, hai să o punem într-un țarc, să o ținem pentru ouă. Grozav, mătușa Wang și mătușa Peng pot mânca ouă zilnic. Fuc, stai liniștit. Acum, unchiul tău și-a calmat nervii. El nu te respinge. Unchiule nu mă respinge. Pleacă, pierdere de bani, lovitură grea, ghinionistă. Frate Ru, ai întrecut măsura? Copilul ăsta. Am ascultat de tine. De aia am întârziat. Ai alungat-o? Nu știi nimic. Uite, Anda Yong a murit de mult. Dă-mi-l, Huang. Femeie nebună, ai aflat ceva și nu-mi spui. Huang, ce-i cu tine? Să aștept să cresc eu copilul fratelui tău. Poți să Minți. Tatăl meu nu a murit. N-a murit. S-a făcut cenușă și tot n-a murit. De când ai apărut, ai adus ghinion. Mai întâi mama, apoi tata. Vrei să ne norocești pe toți? Ghinionul familiei. Rămâi aici să aduci nenorocire? Vrei să distrugi casa, viața mea și pe mătușa ta? Chiar dacă tatăl ei nu mai e, tu și Sukin sunteți rudele ei. Ar trebui să o îngrijiți. Înainte trimiteai lunar 5 lei. Cât poate mânca un copil? Tu, dita mai omul, în anii grei te-ai îngrășat. Tu cât ai mâncat? Secând grânele cu inima împietrită. Hrana copilului, ai mâncat-o și pe aia. Ești lipsit de inimă. Dacă n-ar fi fost banii de la tatăl ei, tu și nevasta ta ați fi fost terminați. Ai profitat de norocul lui Fudi. Lovitura fatală, steaua ne toți. Vă spun vouă, să știi. Copilul nu-l mai țin. Să vă văd ce face. Unchiule, de acum înainte te voi asculta, poți să nu mă abandonezi? Familia Xiao. Îți spun ceva, să nu crezi că dacă ești însărcinată nu mă ating de tine. Și da, hui. Suntem oameni care vă De ce începi să te bați așa ușor? Steaua aducătoare de nenorociri. Așteaptă să nască copilul meu este pe cale să se lovitură grea. Așteaptă până când copilul se naște. Respiră tot mai grea. Repede, ridică-te. Unchiule, nu aruncă? Nu aruncă. Domnule s-a născut. Bang! Tată! Nu arunca. Tată! Nu-mi vine să cred că ăsta e tatăl meu. Tată! Gata. Gata. Pleacă imediat din casa mea. Unchiule, te rog, nu mă alunga. Tatăl meu se întoarce. Mi-e frică că nu mă găsește când se întoarce. Pe cuvânt. Întoarce-te repede, tatăl tău a murit. Tatăl tău a murit dintr-o lovitură. Ai? Fudin este copilul unui erou. Trebuie să eliberezi casa asta. Mută-te. Casa lui Andayong, bătrână fără suflet. Lovitură decisivă. Am înțeles, ai ochit casa noastră, nu-i așa? Lasă-mă să-ți spun ceva. Asta e ce a lăsat familia bătrânului An pentru Liezi, înțelegi? Eu, Liezi, sunt și eu băiat. Copilul nici nu s-a născut. Deja știi că-i băiat?
ce crezi că sunt ca tine? Eu sunt sigur că e băiat. E noroc. Și propria mea familie îl poate întreține. Chiar dacă se întoarce tatăl tău, poate să-l găsească. Hai! Nici când. Tată, ești un bolnav, nu poți munci și doar mănânci degeaba. Economisesc, dar am doar 9 yuan pe lună, 3 copii și banii nu ajung. Acum mai trebuie să împart și cu un străin. Cumnata mea o să fie de acord cu asta. Peng Yan, soția ta cu giura aia ascuțită, greu de reparat situația. Mai bârfești iar. N-a venit rândul tău să zici că tata e bolnav. Tu mai și strâmbi din nas la tusea asta. Fata mea din familia Peng s-a măritat, iar tu, nora noastră, îți spun clar. Eu l-am rugat pe tata să vină și să ia copilul înapoi. Dacă mai bârfești pe la spate, îți rup limba. Văduvă Wang, soțul tău vrea mai mulți oameni în casă. Acum sunt mulți care cresc copii. Tu te gândești să folosești fu pentru schimbarea mâncării, nu-i așa? Scoate vocea stricată. Limba ta e blocată. Suntem săraci, nu îndrăznim să trimitem ceva. Ia-l pe Fubao și crește. Fubao. Spun să fie clar. Pe lângă casa mea, dacă vii, nu vei avea parte de zile prea luxoase. Dacă ești dispusă, vină cu mine. Tanti Wang, eu fac orice muncă. Pot să mă descurc. Bine. De acum înainte, spune-i mami și mie mamă, fără mătușă și unchi. Nu mi mai spuneți povești. Mamă. Mamă. Copile, hai, ridică-te, ridică-te. Tată, cumnată, vreți să aduceți sălbaticul să mănânce la noi? Ea e fața mea. Cum adică sălbatic? Tu mereu vorbești prostii. Stai puțin, unchiule, vrei să mă las să rămân pentru o masă? Doar pentru o masă scrise, o masă caldă. Dăm 5 kg de făină albă. Nici nu o să-ți iau copilul pe gratis. În vremurile astea grele, unde găsesc făină albă? Numai pentru masă. Cumnată Mawan a avut inimă să-ți dea ceva. Pentru o masă caldă, i-ai cerut 5 kg, ai grijă să nu-ți ia copilul înapoi. Crezi că îi pasă de mine? O ia pe fetița asta doar ca să o folosească la muncă mai târziu. Doar pentru îți zic ceva, să știi. 5 kg de făină albă, niciun gram mai puțin. Dacă reduci azi, nici să te gândești să iei copilul, ai înțeles? Unchiule, nu mai merg la casa mătușii Wang. Te rog, nu o alunga. Vreau să rămân și să te ajut la muncă. Vino Song. Acum ești fiica mea, ai înțeles? Arată puțin mai hotărât. E doar 5 kg de făină albă. Le dau eu. Soră Wan, ia 5 kg de făină albă. Dacă plecați, eu și unchiul vostru împărțim case. Bine. Mă duc să iau tichetele pentru cereale. 5 kg imediat. Nu ți-e teamă de fulger? Dacă chiar ne despărțim. Treaba va trebui să o fac singură. Nu pot. Trebuie să găsesc o soluție. Trebuie să accepte munca asta. Ai grijă ce decizi. Familia bătrânului Pen. Nu vrei să tratăm piciorul lui tata. Fără bani, nu iau legătura cu doctorul. Tata e bătrân deja? Nu trata noră. Fă ce dorești. Nu mă testa. Familia are 4 kg de făină albă. Dacă ne despărțim, totul ar fi împărțit pe jumătate. Întreabă-l pe Dahui. Ar da 2 kg de făină albă. 5 kg de făină albă fără un gram lip, 5 kg de făină albă fără gram lip. Nici măcar să nu încerci să intri. În casă. Nu sunt 5 kg, îți dau mai întâi 2 kg. Sau ți le dau pe datorie, bine? Dă-mi o hârtie scrisă și te cred. Bine? Mai întâi scrie documentul. Tu să scrii, nu vrei să te înțelegi cu familia Han. Bine, și tu despre Pengu. Scriu. Intră. Un lucru E vina lui Fushi. Jiangniang, pandii nu au mâncare. Ce tot spui acolo? Avem mâini și picioare, cât avem mâini și picioare, nu murim de foame. înainte. Dacă voiam să-l tratăm, aveam familia Pengu, dar nu aș fi îndrăznit să mă vând. Toți banii câștigați de Pengu au fost luați de tine. Noi n-am folosit niciun. În fiecare zi mănânci din zestrea cumnatei. Cumnată, omul nu poate fi prea lacom. Nu-mi pasă, eu am născut băiatul familiei Pen. Aveți grijă să nu regretați toți. Sukin, ai auzit? Adu niște făină albă să-mi faci tăiței. Sukin, fratele tău s-a sacrificat. El avea un copil. Poți să o dai spre adopție. Ce mai contează? Adio și la revedere. I-au omorât părinți. Dacă stă la mine, mă tem să nu-mi omoare fiul. Gata, haideți să plecați.
Familia Shing, Familia Shao. Tot trimiți? Tei Hai, Ajutorul lui Deion a fost luat. Cât? Impact puternic, 5.000 de lei pentru 100. Un impact solid, Cât? 5.000 de lei. 5.000 de lei. Ce înseamnă? Destul cât să hrănești satul pentru 5-6 ani. Văduva Și-a trăit viața. Impact imediat. Impact solid, fușițu, la o fată, te întorci acasă cu unchiul. așa-i? Wenjie, asta doare. Despăgubirile să le păstreze unchiul, nu? Doar niște brute. Un nimeni. Cum îndrăznești să mă mut? Ești rău. Nu mă întorc acasă cu tine. Ce se întâmplă aici? Primare, uite-te. Acum Fuding este fiica noastră? Doar 5 kg de făină. Și ai dat copilul unui erou martir unui străin. Hai, du-l acum. Iată 5.000 de lei. Sunt suficienți pentru că du-te repede. Domnule primar, nu l-am dat pe Fudin nimănui. Am vrut să rămână cu mine. Gândește la Fudin. Ansukin, ești ca o fată măritată ce nu privește în urmă. Documentul scris de Baidawi e foarte clar. A schimbat 50 de kilograme de făină pe Fudin, iar tu spui că se eschivează. Cum să existe un astfel de document? Nimic nu a fost scris. Aceasta e fața mea, e clar. E fata mea. Copilul ăsta e din familia noastră, Ashing, pensia asta trebuie să fie a mea. Gata, nu mai trage de copil. Lasă copil. Dacă nu-l dai, cum va avea copilul o viață? Trage repede. Vai de mine, ziua în amiaza mare. Au luat copilul, domnule primar. Ați văzut, nu? Vor să-mi ia copilul. Plânge necontrolat. Ginerele nou. Opriți-vă cu toții. Sunt 5.000 despăgubirile noastre. Nu le mai vreau. E mult. Cum să fie 5.000 pentru mine? Tată, cu banii ăștia 5.000 și piciorul dumneavoastră bolnav de atâția ani ar putea fi tratat. Dar nu poți lua despăgubirile tatei lui Fuding. Dacă vrea, lasă-l să le ia. Niu Jing, Ansukin și sora lui Dayong, lui Liang ajung despăgubirile lui Fuding. Ai auzit? Copacul a trimis mâncare, primarule. Frate mai mare, nu ne gândim la avantajele tale. Doar să fim sănătoși și fericiți. Restul nu contează. Mare schimbare, ajutor, dar păstrează pentru laptele și hainele copilului. Păstrează pentru mine, vreau să cumpăr băutură. Su Qing. Danii de salvare ai vărului tău. Mare recompensă. Hei, primarule, mâncarea asta cum să fie risipă? E să-mi păstrez o cale de ieșire, înțelegi? Stai. Micule Wei, omul cu ghimbir, privești. De cum pleci, tu ești viața familiei Bengor e mai bună. Toți zic că nu ești ghinion sau blestem. Dar chiar ai mâncat tărâțele. Să folosești copilul pentru a obține mâncare e de neiertat. Vei avea 7 zile de detenție. Hai, masa e grea. Mergem la secția de poliție din oraș. De ce te comporți așa cu mine? Ascunde banii. Mă întorc curând. O masă sub. Haide, ridică-te. Cum zici, n-ai rușine, mor de foame și tot bei mult. Nu e ca nu mai ieși de când ieși, ai bani de cheltuit, scazi de povară. Dacă ți-aș spune, ai face la fel. Păcat de băiatul și văduva aia. Nu spun că ne-am separat. Am schimbat proviziile pentru un petic de pământ de mâncare. Fușii trebuie să muncească mai mult de acum înainte ca să mănânce. Mamă și Deng, să nu-l părăsiți pe Fușii. Pe viitor, nu mai bârfi în fața copilului. E destul. Hei, Sukin, amintește-ți să închizi geamurile bine. Toții pot sparge geamurile noaptea și fura banii câștigați de fratele tău. Futang. Mamă, fac mâncare cu abur pentru tine și la Oxy. Nici mătușa lui nu știe că au găini. Minunat! Vai, găina noastră. Joe Ping, ieși afară. Porcul de alături s-a întors. Am împărțit gospodăria, iar găina să rămână copilului meu. E lăsată de tată. Făcea ouă. Lovește în burtă. Nu se luminează, vă așteaptă 2 morți. Să vedem cum explicați lui Penu. Nu aveți hrană pentru ea. Nu-i nici pe drept, nici pe dos. Se pune, nu se pune. Lasă să fie. Cu a doua nevastă nici nu putem să contăm. Lasă-o în pace. Familia trebuie să asigure urmașii. Pe mine vă bazați. Bătrân nenorocit, crezi că dacă fratele a murit, atunci trebuie să-i faci copil, să aibă grijă și dacă soțul tău nu vrea, fă unul cu ea. Copilul cum îi zice, pe numele tău sau al cumnatei. Cum ai curaj să vorbești de fratele mai mare, dacă nu era? Tu? Ți-am dat bani de zestre. Și-a murit muncind afară. Tot el și-a făcut-o cu mâna lui. Nu te enerva. Stai, nu te mai certa cu el.
Dacă tot vrem să ne separăm, nu-i așa, îți spun. Pe principiu, o casă pentru... Iar dacă îndrăznești să faci prostii, eu atunci te tai în două. Nu te teme de urs. Praf. Tată, nu fi supărat. Tată, nu fi supărat. Tată! De ce să te superi pe ea? Până la urmă, doar ea poate continua neamul. Păcat de 5.000 de lei, păcat de câteva mii. Așteaptă câteva zile cu problema la picior. Sigur că se va vindeca piciorul lui tata. Fubao, ți-e foame, nu-i așa? Aștept, merg să găsesc ierburi sălbatice. Hei, nu te duce, lasă că mă duc eu. Rezist, trec de noapte. Mâine merg în munți să văd dacă găsesc ceva bun. Atunci mă duc la mama să adun lemne. Ai grijă cum alergi, încet. Ha! Hai, fupau. Mamă, am găsit ceva ciudat, mamă. Nu cumva am făcut o prostie? Tată, e aur, nu-i așa? Repede. Chiar e aur! M-am făcut mare, mamă. Norocul nostru a venit acasă. Avem o șansă extraordinară. Norocul. Ce fel de noroc e asta? Ea este norocoasă familiei noastre. Minunat! Asta înseamnă că piciorul tatălui se poate vindeca. Hei, Fupau, ține asta pentru tine, să nu afle nimeni, bine? Mai ales să nu afle familia soției fratelui al doilea. Peste zile urc muntele să culeg verdețuri sălbatice. Apoi mergem la oraș să facem niște bani și găsesc un doctor bun să-ți trateze piciorul. Mamă! Ce s-a întâmplat? Mamă, încet. Mama și eu urcăm pe munte să culegem verdețuri. Eu și mama. Nu te supără oboseala, eu nu sunt obosit. Hai să mergem. Of, am mers deja 2 mile și tot n-am văzut nici măcar o urmă de legume sălbatice. Ah, Mamă, salvează-mă! Fuding, Fubau. Salvează-mă! Fubau. Mamă, uite, e ginseng. Ticălosule mic, mi-ai speriat, mamă. Mamă, tata mi-a povestit odată o poveste că atunci când ginsengul crește prea mult în pământ, fuge singur. Uite, Chiar așa e. Fubau, sigur mai sunt și altele prin zonă. Hai să mai săpăm, mamă. Hai. mamă, uite, am mai găsit unul. Am găsit altul. Mamă, cineva a leșinat! Of, repede. Trezește-te. Mamă, chestia asta e moartă, nu? Ce vorbești așa de pesimist? Ține bine și ia sacul de apă. Repede, dai apă, hai. Mamă, și s-a trezit? Cum am ajuns aici? Vai de mine! Uite la tine, pe căldura asta mare, la muntele Bagvien, nici măcar apă n-ai luat. Pe așa vreme toridă, epuizant de-a dreptul. Vai, de ce mă doare așa tare în piept? Atâta trudă pentru tine? Dai lui Ming Ming un ginseng? Ginseng. De ce sunt multe ginsenguri? Tocmai l-am scos împreună cu mama din pământ. Noi, hoai, mergem la oraș să le vindem și să-i tratăm piciorul lui Sixi. Eu aici mă ocup. Am sortat toată dimineața. Nici nu mi-am dat seama. Ginseng cu un aspect atât de bun e o raritate de negăsit. Trebuie să-l iau neapărat. Eu mă ocup de plante medicinale. Vindeți-le direct mie. Stai liniștit, nu te voi păcăli. Dacă vrei să-l ai, mergi singur să-l sapi din munte? Stai liniștit. O să cumpăr plantele medicinale la un preț mai mare decât piața. În plus, sunt doctor. Pot să o tratez gratuit pe fetița asta, pentru piciorul ei. Serios? Hei, hai, repede. Haide. Uite ce am găsit. M-am întors. Hai, tată, hai. Tată, uite. aceste ginsenguri sunt săpate de tine. Vai de mine! 3 ani de foamete. Pământul ăsta a fost răscolit de apinelea și tot n-au găsit nimic. Am adus multe lucruri înapoi. Tată, domnul ăsta, cum vă numiți? Bună ziua, frate mai mare. Eu sunt Hong Sugan. Am venit să vă tratez piciorul. Piciorul?
Lasă doctorul să-ți vadă piciorul. Bine, bine. Piciorul ăsta al meu e o boală veche. Au, doare. Uite aici. Doctorul Hong. Familia lui nu are ce mânca. Cum să aibă bani pentru tratament? Să nu te lași păcălit. De unde vine aleea asta? Frate mai mare, încearcă să te ridici. Bine. Frate mai mare, pune toiagul jos și fă câțiva pași. Asta chiar e bine. Vai, ce miracole. S-a rezolvat așa de repede. Picioarele lui înghețate au fost așa de rele timp de 5 ani. Cum de o singură injecție a rezolvat? Parcă-l cunosc pe copilul ăsta de undeva. Unchiule, Ia cele mai bune fructe și ginseng să le duci acasă. Dacă tu îi vindeci picioarele tatălui meu, nu vreau bani de la tine, tot ți le dau. Dacă tu îi vindeci picioarele tatălui meu, nu vreau bani de la tine, tot ți le dau. soro, de unde ai luat atâta ginseng? Asta trebuie să coste câteva sute de lei. Dăm și mie puțin. Pleacă naibii, ne-am despărțit deja, asta e de-a noastră. Vrei? Du-te sus în munte și sapă-ți singur. Hei, nu mă amenința cu copilul tău nenăscut. Nu-ți dau și gata. Aoleu! Acum îmi fac și mie rău soției. Eu nu voiam să ne despărțim, dar cine te-a pus să duci copilul din flori acasă? Ia din rația de mâncare. E vina ta. Aici sunt 20.000. Sunt banii pentru ginsengul ăsta. 20.000? Nu pot să iau. Banii acoperă nevoile satului. Toți ar putea mânca și bea bine ani. Nu pot să iau. Cumnată, ești nebună? Nu vrei, eu vreau. Lasă-mă în pace. Socrii sunt părtinitori. Ginsengul l-au săpat cu fooding, iar rana tatălui a vindecat-o moșu Hong. Ce treabă ai tu? Nu te băga. Pleacă. Tată, sunt nora ta. Fii corect. Toate lucrurile vor ajunge la Penu Hang. Nu mă interesează. Chiar dacă obțineți ceva, trebuie să-mi dați jumătate. Altfel. Nimeni să nu mai fie sigur că va face bani. Și nimeni să nu mai fie liniștit din cauza mea. Ginsengul meu. Moș Hong, nu fi trist. Mâine Fooding va merge pe teren să caute și ce găsește ți le dă. Mulțumesc, Fudim. Nu mă refuza. Acești 20.000 de lei sunt din vânzarea ginsengului. În medie, unul costă 900 de lei. L-ai stricat mai devreme, deci ori plătești, ori chem poliția. Să vadă poliția cine are dreptate. Chiar dacă vine poliția, nu ajută. Am călcat pe semințele mele, din propria recoltă. Ne-am despărțit. Nu mai ești parte familiei noastre. Apa fierbinte e gata. Trebuie să verific. Știu. Ia asta la tine. Îmi place foarte mult băiatul acesta, Fudim. Fă-ți un prieten. Ai săpat după acele plante medicinale. Eu sunt orb. Serios. Nu știu cum era înainte, dar sper că pe viitor vei găsi plante bune pentru tatăl tău. Acum că tata poate merge din nou, iar mama e gospodină, îți promit că familia noastră va merge din ce în ce mai bine. Din ce în ce mai bine. Frate mai mare, nu te grăbi cu piciorul ăsta. Peste câteva zile vin din nou să ți-l văd. O să iau și niște gustări pentru Fudin și le duc în oraș. Bine? Bine. Dacă Dahui se întoarce mâine, spun. Fac din a câștigat 20.000 de lei săpând ginseng. Cred că sunteți șmeche. Stați bine acolo. Fratfan, salvează-mă. Vorbește liniștit, mergi să te odihnești. Cine ești? Unde ai căzut? Ce ai pățit de grav? Nu vorbi, adu sângele de aur de la fratele tău. Igienă, grăbește. Tocmai ai ieșit și ai pornit din nou la jocuri de noroc. Ce vorbe sunt astea? Un moment de neatenție și n-am salvat-o pe mama ta de moșie. Grăbește-te, era banii de salvare pentru fratele meu. I-ai pariat pe toți. Nu ziceai că banii ăștia sunt pentru copiii noștri? Unde-i cuțitul? Hai, la fiecare punct, fără bălării. Jur că stai degetul să plătești? Frate Tian, stai. Hai să vorbim. Găsesc acum. Dacă te urmezi, rămân handicapat. Zi-mi repede unde e. În bucătărie. În bucătărie? Hai, bucătăria. Caut pe masă. Unde e? Caută mai repede. Am găsit. Gata, nu mai sunt condamnat la nenorocire. E terminat. Totul e pierdut. Scoate-le afară. Greu, important. Frate, stai puțin, hai să vorbim.
La naiba. Rața prinsă nu mai zboară. Frate Fangi, hai să vorbim, nu mă mai lovi, nu mă mai lovi. Ține-le de mână. Ies afară. Mă duc să muncesc, fac bani, îți dau înapoi, bine? Suchin, ajută-mă, te rog. Suchin, Mereu să muncești să faci bani? Vrei să fugi iar? Frate, să-i scoatem picioarele să nu poată fugi. Hai să începem cu un avans. Ține-le bine. Eu promit că tata nu vă va dezamăgi. În casă sigur e ceva de valoare. Caută bine. Așteptați să se nască copilul, mă duc să muncesc și vă dau banii înapoi. Totul bine? Eu sunt Xiaonian, bărbatul ales cu grijă dintre mulți alți. Astăzi eu să-l învăț eu minte pentru tine. Hai să luăm un avans mai întâi. Sora Sukin, s-a întors fratele Dahui. Trebuie să-ți spun ceva urgent și să-i spun și lui. eu, banii. Ce bani? Ce eu? Despre ce bani vorbești? Am săpat în munte, după ginseng, am săpat pe munte și am găsit un coș mare de ginseng. Ingzifani grechinege. Sora Sukin e mătușa lui Fubao. Mergem să cerem bani de la Fubao. Respectăm mama Asta spui? cea mai în vârstă. Când se întoarce, o voi vizita și o voi cere. Perfect, avem din nou bani. Te-ai întors. Exact ginsengul pe care Fubao l-a săpat în munte, nu-i așa, tată? Inks, grăbești, Fang, Du-te și cere-i bani. trebuie să te întorci, ia bani. Ce ai zis, mă? E. Acum nu mai contează ce zic eu, așa-i? Am greșit o singură dată și gata, nu se mai termină cu asta. Tianhui, Fubao îți poartă ghinion? De ce ai pierdut tot? Doar pentru bani mă disprețuiești. Mai bine gândește-te cât stă capul în nori. Și dacă dai mai mult, dobânda nu e mică. Am lucrat pentru ea atâția ani, am dovezi scrise. Trebuie să-mi dea banii și să împartă cu mine. N-am nevoie de ea. Să-mi spună unde a găsit ginsengul și plec. Dacă Dahui nu vine acasă. Ți strigi? Numele Fu și nu e ușor de obținut, e mai bun decât al copilului. Nu consuma sângele lui Fushi. Nu Văd că ai luat partea altora, nu-i așa? Femeie nesimțită, nu știi că tu faci parte din familie? Unian chiar crede că are dreptul să mă învețe o lecție. Fratele poate chiar să mă lovească? Dacă fratele meu ar fi fost încă aici. Și ce dacă fratele tău Dacă fratele meu ar fi fost aici, te-ar fi distrus. Fratele tău e aici, vă bat pe voi. știe asta? Fratele tău e aici, dar eu sunt mai prezent. Ți-am spus să nu te prefaci mort și taci. Ai auzit? Nu mai da, o să moară cineva. Nu omor, Sukin. nu lovi. O să moară Sukin. Sukin, nu te pleca. un om. Cineva a fost omorât. Sukin. Uite, Hongxi, ți-am adus ceva dulce. Hongxi, ți-am adus ceva rotund și dulce. Îți place? Ajutor! Ajutor! A ucis pe cineva. Ajutor! A omorât pe cineva. Ensukin, Plină de sânge. Înfricoșător. Du-te în locul meu, eu nu am curaj. când Ruda Hui lovește pe cineva, e crud, îngrozitor, nici cât un animal. Poate chiar lovi femeia însărcinată din casa lui. Nu am spus nimic nimănui. Nu știu nimic. Mătușă, Chetada Hui, chetada zi, nenorocitule, tu. Nu o lăsa să respire greu. Repede, o așez întinsă în casă. Fierbe un pic de apă, adu foarfece, ține-te gata. Să te opui? Ce faci? Nu atinge soția mea. Sunt doctor. Dacă nu o salvezi acum, vei ajunge cu 2 vieți pierdute. 2 vieți pierdute? Împăratule Jade, Bodhisattva Guanyin, protejați-ne, vă rog, să nasc un copil în siguranță. Bebelușul meu a venit pe lume, de ce nu se aude nimic? Ce se întâmplă cu copilul meu? E un copil mort. Li Hao a fost supusă violenței înainte să nască. Copilul a fost omorât încă nenăscut. Semnele pe corpul sorei Li Hao. Nu poți spune că nu e vorba de un copil. Mă minți, toate astea sunt doar scuze. Copilul meu, tot din cauza ta a murit. Dă-mi-o înapoi. Ai vândut ginsengul, nu? Nu ai luat 100.000? Viața copilului meu valorează doar atât? Dăm despăgubiri. Restituie-mi banii. mătușă, nu te băga. Fubao e cu tine. Fubao. E vina mătușii că te-a rănit. M-am săturat de viața asta. Mătușă, A murit. a spus că s-a săturat de viață și s-a izbit de perete. Sukin, dacă nu e cu minte, pedepsește-o. Ai pierdut copiii nenăscuți din cauza loviturilor. A vrut să te lase fără speranță. Imposibil.
Era o persoană așa bună. Chiar a plecat, eu singur am rămas. Totul e din cauza ta. Nenorocitule, soția și copilul meu au murit din cauza ta. Totul e din cauza ta. Liu Dahui, De acum înainte, nimeni nu-ți va curăța mizeria. mai bine gândește-te cum vei descurca pe viitor. Binele și răul se plătesc mai devreme sau mai târziu. Sukin a avut de suferit tot din cauza ta. Grăbește-te și îngroapă-le. Altminteri, pe căldura asta, Nu eu te-am rănit. Eu sunt cel care te-am rănit. Soră Sukin, dacă ai resentimente, nu da vina pe mine. Nu da vina pe mine. Freshro. Aici sunt banii pentru ierburile medicinale de data trecută. Fii cu minte, frate mai tânăr Hong, nu trebuia să dai atât. Cei 20.000 de data trecută sunt suficienți. Cei 20.000 de data trecută au fost pentru ginseng, nu-i așa? Cei 4.000 au fost pentru Tianma. Ierburile tale sunt de o calitate mult mai bună decât ale vânzătorilor din oraș. Merită banii ăștia. Ciudat, unde e micuțul Fubao? Orice aș face, parcă nu-l pot găsi. mamă, Copilul ăsta tot mă face să mă gândesc la fiica mea pierdută. Ce păcat! Vârsta nu se potrivește. Bun, micuțul nostru norocos, cu micuțul norocos aici, de fiecare dată găsim lucruri valoroase. Tu ești norocul casei noastre, steaua lui Peng. Hai! Mai distrus. Soția, copii. Uite ce ai făcut, tu nemernicule. Anfubau. Vreau să plătești cu viața ta. ieși să aduni niște lemn pentru a face mâncare pentru Beilian Singzi? Fubao, ăsta... Du-te repede la unchiul tău care l-a văzut pe tata. Serios, spuneți unchiului, tata s-a întors. Grăbește-te și pleacă cu unchiul. Tata pleacă iar. Bine. Repede, repede, hai! Norocosule, tăticul tău a luat-o pe drumul ăla. Du-te repede să-l cauți, te așteaptă chiar acolo pe drum. Unchiule, ce faci? Nu vii cu mine, mergi singur, nu? Unchiule, Mai ai mâncarea pe foc. Mătușa ta nu mai e, dar casa ei nu trebuie să o lăsăm să ardă. Trebuie să mă întorc repede să am grijă. Mi-e teamă că nu-l prins pe tatăl tău. Du-te repede. Atunci întoarce-te repede acasă. Atâția oameni care au mers pe drumul ăsta spre munte au fost devorați de fiare sălbatice. trebuie să te văd Nu-i de găsit moartă, nici uite la familie. cum să explice oamenilor din sat. Fuxing. A trecut deja o oră întreagă. De ce nu s-a întors încă Fuxing? Fuxing e o fată tânără. Nu cumva au furat-o traficanții de persoane? Fuxing al nostru e copil norocos. Nici vorbă să fie luată de traficanți. Bine. Poate i s-a făcut dor de Suki. Hai să vedem la Dahui. Hai. Cum? Chiar a luat foc. La unchiul acasă e mâncare pe aragaz. Mătușa ta nu mai e, dar casa ei nu trebuie să ardă. Trebuie să mă întorc, cred. Nici măcar pe Fuxing al meu. Ce e cu copilul tău? Nu cumva l-ai ascuns? Tot aștept să-mi plătească o datoria. Nu știu unde e copilul. Copilul n-a pățit nimic cât asta. Deloc. Nici nu știu dacă tu, plictisit de norocul meu, ai făcut ceva să scapi de copil. Li Dahui, mereu ai fost așa ființă cu suflet negru, trăind pe spatele altora, hrănindu-te parcă din jucării de câțiva bănuți. A venit primarul. Lida Hui, n-ai fost cel care spre amiază ai urcat pe munte cu el, nu-i Și pe unde ai trecut? Ai stins tu focul sau l-ai lăsat să ardă? Primarule, nu mai vorbi prostii. Strigi atât de tare, sigur ai văzut greșit. Unde ai dus-o pe Fuxing? Știam eu. Fata mea Fushing? Ea n-ar pleca cu cineva necunoscut așa, fără motiv. Lasă-mă cu asta. N-ai văzut că mi-a luat foc casa? N-am timp de prostii. Trebuie să mă întorc să strâng lucrurile. Ce faci? Ce faci? Li Dahui, îți spun dacă nu găsesc unde e Fuxing. Azi ți-ai semnat sentința. Unde e? Unde e? E pe muntele din față. Am dus-o acolo, pe muntele din față. Știi câți oameni au murit acolo, nu? Și totuși ai lăsat un copil acolo. Ticălosule. Chemați pe toată lumea, bătrânii și copiii de acasă, toți să ajute să găsim copilul.
Foxing. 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 Am căutat peste tot. Seara plouă, munții au fiare sălbatice. Fuxing nu-l găsim. Mi-e frică să merg mai departe. Nu ne face de rușine strămoșii. Fuxing al meu are noroc și viață. Se va întoarce. Stați aici și păziți, mă duc în munte să-l caut. Frei Pan, nu-i el acolo, Fuxing? Mamă, Foxing! Noroc. Eu, Regina Neagră, am fost puternică toată viața. N-am plâns niciodată. Se pare că doare cu adevărat noroc. Noroc, ce-ai pățit? M-ai speriat de moarte. Noroc, data viitoare. Să nu mai alergi aiurea. Uite în ce hal ai făcut-o pe plângă. Îmi pare rău, bunică. Îmi pare rău, mamă. Unchiul mi-a spus, Că mă va duce să-mi găsesc tatăl, dar am mers mult pe drumul acela. Nici măcar n-ai ajuns din urmă. dai căi, ești prea lipsit de inimă. Copilul e atât de mic. Vrei să iei viața? E bine că te-ai întors. Hai să vezi ce am găsit. O cutie mare plină cu aur. Fuxing, cum ai ajuns înapoi? De unde ai luat-o? Nici eu nu știu cum am ajuns. Ploua torențial, așa că m-am adăpostit într-o grotă. Și am găsit cutia asta. Se pare că oamenii buni primesc răsplata lor. Fuxing, aurul ăsta, lasă-mă să-l văd și eu. asta e norocul tău, l-ai găsit singur. Înainte asta era pregătită ca zestre pentru tine. În peștera aia sunt o mulțime. Du-te și caut. Hai, norocel, vino acasă cu bunica. Pe vremuri, erau bunica și mama ta aici. Nimeni nu îndrăznea să te supere. Dacă rămâi fără mana, O să fie o mare nedreptate. Tot vina lui pe nu, nenorocitul care pleacă luni întregi și nu se întoarce. Cine mai rezistă? Dar știe că ceea ce ai în burtă e al meu, ar fi grozav. Așteaptă un pic, vine socrul meu. De data asta îți sunt recunoscătoare. Tipul ăla și dahui nici măcar nu putea să ne ducă la steaua norocoasă. exact. Mamă, poți să împart asta cu oamenii din sat? Sigur că poți, asta a fost realizată de steaua norocoasă, poți să dai cui vrei. Mi se pare foarte valoroasă să o duci înapoi să cumperi ceva bun de mâncare. Nu e nevoie, dragă, este datoria bunicii să facă asta. Păstrează-le tu. Primar, luați-le, vă rog. Poate în viitor vine cineva la casa mea. Tata s-a vindecat la picior. Casa mea nu are nimic valabil, Fang Ying. Acum am mutat un cufăr cu aur în camera de avere să-l luăm acasă. Ține-l. Asta va salva familia lui Ping de mai multă muncă. Bine. Atunci o să mulțumesc în numele satului Aneia. Suntem familie, nu contează, nu vreau să o împart. Ai găsit aur și nici măcar nu mi-ai spus. Casa socrului tău e atât de bogată, ai putea să cer acolo. Hai să ne despărțim. Lasă, Lasă. Data trecută n-am cerut bani. a dus deja la moartea cuiva din sat. De data asta lasă. Ești prost? Mergi și fură banii aia de chirie. Noi doi putem merge în orașul mare și trăi bine? Să trăim bine. Bine, Fușe. Și tu ești la fel. Ești doar domnul casei de la familia Zi. Noroc. Trebuie să ai grijă de acești bani. Aceștia sunt pentru viitor atât de mulți bani. Pot să mănânc, voi ascunde cu siguranță banii. Mamă, stai liniștită, îi păstrez. Pentru a cumpăra ceva bun pentru Mingzi. Hai să mergem. Unde sunt banii? De ce nu i-ai pus încă? în sfârșit i-am găsit.
Familia Song nu a suferit destul. De ce ai intrat pe fulgi? Ce cauți în casa mea? Ce vrei? Am venit să iau înapoi ce-i al meu. Ce-i rău în asta? Casa noastră. La împărțirea averii ai luat tot ce era de valoare. Nu păstrezi nimic acasă? Dăm banii și aurul meu înapoi. Eu am luat. Banii a lăsat pe Nufu. Acum, când ne-am separat gospodăria, Ce greșeală fac luându-i înapoi? minți. Asta e casa mea. Banii pe care i-am pus în partea de nord sunt de la Zhongju. Asta se numește furt. Soția lui al doilea. Dăm banii imediat. Toți au fost câștigați de Fu Ding. Nu putem fura de la ei. Dă-i aici. Îți spun, unchiule. Dacă îndrăzniți să furați, voi omor copilul nenăscut. Cu o mamă ca ea, acest copil poate să nu semene cu mine? Lasă-o să facă ce vrea. Copilul nu e sămânța unchiului meu. La împărțirea averii, unchiul tău a fost de acord. De ce ar fi? Se pare că știa deja că copilul din burta mea nu era al lui Penu. Nu e al lui Peng Wu. Chemați poliția. Deci sunteți hoți, așa e. Vă spun eu. Am trimis deja pe cineva să caute poliția în oraș. Vine imediat înapoi, foarte repede. Eu n-am furat. Nu-ți mai explic, n-am furat nimic. Ptiu nesimțita asta mică, stai să o prind că o repar cum trebuie. Cum a putut să-l înșele pe Peng Wu cu alt bărbat? Haide! Lasă-o în pace. Familia noastră are noroc. E suficient să trăim bine. O să fiu recunoscător mai târziu. Bine. De acum Familia noastră Peng nu va mai avea nicio legătură cu Zhou Kui. Da, hui, ești aici. Am venit să găsesc o soție lui An Fuding. Îți place să ai grijă de acest... An Fuding, ai grijă să eviți neîndemânarea, să nu-mi pierd soția și copiii. Asta e fără familie. Toți mă vor vâna. Să o pot proteja. Bine, aduc eu totul. Bine, spăl eu totul. Să fie tot satul împreună? Atunci să decidă socrul. Mă duc înapoi. Bine. Ce fețișoară frumoasă! După ce terminăm afacerea asta, te duc în marele oraș. Te fac vedetă. Fubaui... Mică Chanzi, nu! Ce faci? Zuping. Fă-l să lase Fubao. Spune să pună jos ajutor. Au luat copilul. Tată, vorbești mult. Ești vorbăreț. Fubao. Au luat copilul. Prindem răpitorii. Stai. Nu luați copilul Fubao. Vino cu mine. Du-te, hai după mine. Frate, metoda ta chiar funcționează. Suntem pe cale să ne îmbogățim. Lasă-mă, dăm drumul. Ajunge, destul deja. Unde-i marfa? 50. Ai înțeles? Cât am muncit să găsesc? Trebuie să împart cu Dahui. Adaugă mai mult. La vârsta asta, tot fată. Nu o vrea nimeni. Dacă o duc înapoi, pierd. Dacă o vând la bordel, cât rezistă acolo? 50 să fie 50. Totul e al tău. Eu nu mai vreau. Am văzut copii cerșind în oraș, trăind ca ea. I-au tăiat urechea. I-au scos ochii și au trimis-o în oraș să cerșească. Eliberează-mă, lasă-mă, eliberează-mă. Bine, așa fie. Un joc. Dacă găsesc marfă bună, îți voi da. Hai! Soră, nu mă arunca, te rog. Dacă nu mă găsesc, socrul va îngrijora. Vreau ca toți din familia lui Penian să sufere, să nu fie bine. Singurul lucru e să te vând, să-l băt, n-au câștigat nimic. Ei se grăbesc, să-i lasă să se enerveze, nu mă vor găsi. Tata și mama mea mă vor găsi, cu siguranță. Dar când o vor face, te vei târfără braț sau picior. Crezi că te vor recunoaște. Și dacă te recunosc, crezi că te mai vor înapoi. Unchiule, te rog, nu mă vinde. Mi-e frică să mor. Bine. Târăște-te până la mine și imploră-mă. Dacă o faci, te duc acasă. Fubao, Ascultă, vino cu unchiul în oraș să mâncăm bine. Bine? lasă-mă, vreau să fiu liber. Fubao. Tata s-a întors acasă cu onoarea de clasă ca să ce ia.
De data asta, te voi avea lângă mine. Hai să trăim bine. Hai să plecăm acum. Nu stau să aștept ceremonia. Pleacă. Unde să pleci? Chestii de genul ăsta, cu cât știe mai multă lume, cu atât devine mai periculos. Deci mai bine nu veni, da? Glumești. Mă doare burta. În ea e copilul tău. Nu am stabilit asta. Să mergem împreună, să împărtășim norocul, să ne bucurăm împreună. O femeie care nu poate suporta singurătatea. Înșală pe la spate, prostito, cu alții. Cum îndrăznești să nu mă lași să te ating? Soția mea, stai liniștit. Voi găsi o persoană bună. Va fi bine. Acolo sunt mulți bărbați. Acolo sunt atâția bărbați care te vor trata bine. Încă vrei să fugi? Nesimțit-o. Vin eu. Economisesc banii de avort pentru tine. Bine. Târfă nenorocită. Mai ai curaj să mă muște, așa-i? Cum muști nevasta mea? Nenorocito, tot ce face e pentru tine, știi asta. Ajutor, ajutor. Unchiule, nu o mai lovi pe mătușa Zou. Lasă-o în pace. Ține-ți gura. Imediat o să stai limba personală. Trebuie să-l găsesc pe Fubao. Frate mare, ești rănit. Unde poți să-l cauți? Mai bine lasă-l pe primar să găsească oameni pentru salvare. Tată, Unchiule Gong, unchiule Hong. Ce se întâmplă cu voi? Duceți-vă la primar să salveze Fubao. A fost luat de niște traficanți de oameni. Pai, Daxi, ce spui acolo? Ce s-a întâmplat? Unde-i Fubao? Taiyong? Îmi pare rău. Fubao a fost luat de traficanți. Su, Mergem să o găsim pe Fubao. Vin și eu. Tată, mergem singur. Rămâi aici să te odihnești, unchiule Hons. ai grijă de tată. Frate mai mare, Lasă-i să plece. Ai grijă de rana ta cum trebuie. Nu încurca tinerii. Fubao. ajutor. Mătușa Zou sângerează mult. Te rog, salvează-o pe mătușa Zou. Frate, femeia asta nu mai are nicio șansă. O să moară. Noi o să avem probleme mari. Găsiți repede un loc și îngropați-o. Fubao. Ah, Tată, ai grijă la spate. Fubao. Tată, știam că ești bine. Tatăl tău s-a întors. Fubao, nu te... Tatăl s-a întors. Tatăl nu va mai pleca niciodată. Mulțumim tuturor pentru grija acordată. Dacă n-aș fi avut voi, Fubao ar fi trebuit să aștepte până mă întorc. Eu sunt Andeion. Vă mulțumesc tuturor. Deion, nu trebuie să mulțumești. Iubesc Fudin. Datorită lui, viața e astfel. Și pe lângă asta, tu protejezi țara din afară. Dacă copilul tău ar suferi, ar fi total nedrept. Chiar n-am crezut. Dr. Hong m-a salvat. Mai avea și o legătură atât de profundă cu Fuding. Cât despre asta? Ei, spuneam eu cum de-ai reușit așa dintr-o dată să vindeci boala de la picior a tatălui meu. Ziceai de ăla, Dahui, care a fugit pe munte și a fost mâncat de o fiară, rămăsese doar jumătate de trup, fără organe. Dacă stai să te gândești, îți dă fiori. Fubao. Acesta e brățarul mic de argint al când tatăl tău se gândea la mama ta, îl scotea să-l privească. Acum tata nu mai pleacă, așadar tata îți pune ei, Daion. Îmi puteți arăta brățara asta? Aceasta e. Brățara de argint a fiicei mele. Spune-mi, Spui că era a mamei lui Fubao? Era a soției mele de... Am găsit-o când era mică. Când am găsit-o, purta brățara asta la gât. Ce coincidență! Bunicul Hong e de fapt bunicul meu. Acum înțeleg. Nu mă mir că când îl vezi pe Fuding, te simți apropiat de... Deci ea este nepoată ta. fiica mea, Până la urmă, nu te-am mai văzut nici măcar o dată. Dar, din Acum ginerele meu, Taiyong, și nepotul meu, Fuding. s-au întors lângă mine. Unchiule Hong, nu mai plângi. De acum înainte nu vei mai fi un bătrân singuratic. Tată, astea sunt banii pe care i-a strâns micuța Fu. I-am păstrat mereu pentru ea. Mă gândeam că îi vor fi de folos mai târziu la școală sau când se va mărita.
Acum îi las în grija ta. De acum Fubao va fi cu tine. Mamă Fubao, îmi va fi dor de voi? Fubao, tatăl tău e un om cu merite militare. Să fii cu tatăl tău și cu bunicul tău e mai bine decât să fii cu mama ta, vei suferi mai puțin. Unchiul va avea grijă de Fubao. Fudin a ținut minte în suflet. Fuxing nu vrea să te lase, unchiule. Și eu n-am tată, n-am mamă. Dacă nu deranjează, luați-mă ca fiu. Vă voi respecta toată viața. Asta nu se poate. Fratele mai mare are idei bune? De acum înainte, vom trăi împreună ca... Fubao poate să stea cu tine? Iar tu ai câștigat un... Bine, Fubao în sfârșit poate să trăiască cu mama și tata împreună. Să fie zilele din ce mai frumoase. Pahar în sus, noroc.